pornit? Colivă? Colivă? Da, și colivă. Aici. Colivă! By the grace of the fire and the flames, you're the face of the future, the blood in my veins. Oh, ooh, the blood in my veins. Oh, ooh. But they never did, ever lived, ebbing and flowing, inhibited, limited, till it broke up when it rained down. It rained down like. Să-l opri steaua. Da. Steaua sus răsare. Ca oameni de mare. Steaua strălucește și luminește. Da, da. Da, bucurie, bucurie. N-am mai făcut monta asta. Ha? Am pus de rău că uitați critici. Nu, lasă. Te scris la show-ul lui Vlad Grigorescu? Încă nu. Înainte vorbesc cu Patricia, după aia scot bani. După aia ce? După aia arunc cu bani. Chiar arunc cu banii. Mai întâi să vorbesc cu Patricia și după aia arunc cu banii. Da. Vrei să ne stăm doi? Nu, show-ul lui Grigorescu e pictura mea. Da, da, da.
Yeah, we will be as one of the customer. Even if I wanted to, I come back around. Even if I wanted to. We just go around, bang, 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 boomerang.